Bine v-am găsit, dragii mei, în 2025. Iată că s-a mai scurs un an. Dragilor, sper ca acest an să vină în viețile voastre cu toate binecuvântările, bucuriile, cu sănătate multă, cu iubire, cu liniște, pace și armonie în toate planurile vieții voastre. De asemenea, sper că la finalul lui 2024 ați reușit totuși să aveți un moment de recunoștință față de tot ceea ce v-a adus acest an, fie lecții, fie binecuvântări, indiferent despre ce este vorba, este benefic să mulțumim experiențelor avute. De asemenea, la finalul lui decembrie am avut faza de lună nouă din Capricorn, de data aceasta a avut loc pe 31 decembrie, în ultima zi a anului. Așadar, momentul pentru intenții, pentru noi obiective a avut loc. Bineînțeles, nu înseamnă că acum nu puteți să vă gândiți la ceea ce vă doriți să manifestați în 2025. Acesta este un an de vibrație nouă, un an cu încărcătură semnificativă, pentru că ne vorbește despre încheieri, despre finaluri. Este bine să fiți atenți la semnalele pe care le primiți, să vă dați seama ce anume nu mai funcționează în viețile voastre, fie că este vorba în plan personal, fie că este vorba în plan profesional, să încercați să fiți receptivi la aceste lucruri și, bineînțeles, să veniți în întâmpinarea lor cu lucruri noi și cu adaptabilitate. Dragilor, eu sunt Ana Fătescu, sunt astrologul vostru aici pe YouTube, pe acest canal numit Terapie prin Astrologie. Pentru cei dintre voi care nu mă cunosc, care sunt pentru prima dată aici pe canal, vă invit să vă abonați acestui canal și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. Dragilor, mă găsiți pe paginile rețelelor de socializare Facebook, Instagram și TikTok cu terapie prin astrologie. De asemenea, vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse de mine la dispoziție pentru voi, astfel încât să puteți păși în noul an cât mai actualizați din punct de vedere astrologic. De asemenea, vă reamintesc faptul că acesta este un horoscop general, prin urmare, tratați-l ca atare. Pentru cei dintre voi care vă cunoașteți ascendentul, dar și semnul zodiacal în care aveți amplasată luna în hărțile voastre natale, atunci sfatul meu este să urmăriți și videourile aferente semnelor zodiacale în care aveți aceste două elemente astrologice, astfel încât să căpătați o imagine cât mai amplă legată de felul în care vă va influența luna ianuarie din punct de vedere astrologic. Haideți să vedem ce va pregăti luna ianuarie. Bun găsit, dragi nativi ai zodiei Rac, și bine ați revenit la un nou video, de data aceasta aferent lunii ianuarie. Acest video este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul, descendentul, luna, planetele Marte, Venus sau Mercur, dar și unul dintre cele două noduri lunare amplasate în acest semn zodiacal în hărțile voastre natale. Dragii mei, pentru voi începutul de an vine cu faza de lună nouă din semnul opus vouă, din zodia Capricorn. Această lunație a avut loc într-adevăr pe 31 decembrie, dar efectele sale se resimt și câteva zile după, ceea ce înseamnă că luna, care este guvernatoarea voastră, tranzitând semnul Capricornului, vă oferă și vouă posibilitatea de a vă gândi la noi începuturi care au legătură cu relația de cuplu, cu relația cu copiii sau cu relația dintre voi și membrii familiei voastre. Este o perioadă bună în care să revizuiți toate aceste tipuri de relații din viața voastră, să vedeți unde este loc de îmbunătățit, unde puteți iniția anumite acțiuni care să ducă către anumite împăcări acolo unde este cazul sau care să faciliteze soluționarea anumitor probleme aflate între voi și cei din jurul vostru. Este
este o perioadă bună în care să reflectați asupra acestor chestiuni, mai ales că această perioadă este benefică pentru a vă trasa noi direcții, pentru a observa dacă ceea ce ați hotărât pentru anul trecut ați reușit să duceți la bun sfârșit, dacă nu, ce puteți continua în anul ce urmează, astfel încât să reușiți să manifestați tot ceea ce aveți nevoie în viața voastră pentru a vă bucura de un echilibru atât în viața voastră personală cât și în cea socioprofesională. Pe data de 14 ianuarie va avea loc faza de lună plină din semnul vostru zodiacal. În intervalul 13-14 ianuarie luna vă va tranzita semnul, ceea ce înseamnă că va fi o dată la ea acasă și doi, veți fi mult mai emotivi, mai încărcați din punct de vedere emoțional, mai sensibili, poate chiar mai irascibili, iar acest lucru se va manifesta direct în sfera familiei voastre. Fie că vorbim de familia de origine, mama, tata, bunici, fie că vorbim de familia construită ulterior, da, soț, copii, indiferent despre ce este vorba, cumva aici se vor duce niște lupte interioare pentru că pot ieși la suprafață anumite nemulțumiri, anumite frustrări pe care poate le-ați acumulat de-a lungul timpului și poate că asociați aceste, să zicem, eșecuri sau experiențe neplăcute cu modul în care fie ați fost crescuți și cu modelul pe care l-ați avut acasă, fie cu modul în care ați fost susținuți de către partenerul de cuplu și cât de, să zic așa, de succes arată viața voastră în prezent sau cât de succes a arătat viața voastră. Poate unii dintre voi, nu știu, ați ieșit la pensie și nu mai vorbim aici despre un apogeu al carierei, dar uitându-vă în urmă, poate aveți anumite regrete legate de acest parcurs profesional, da? Și vă gândiți că dacă lucrurile ar fi stat diferit, fie la nivel de educație, la nivel de model parental, fie în relația de cuplu, de căsnicie, poate că și parcursul vostru profesional ar fi stat diferit. Ei bine, chiar dacă vor apărea acest tip de regrete în viața voastră, nu le lăsați totuși să vă copleșească și să vă acapareze întru totul, pentru că este benefic să conștientizați măcar ce anume v-a nemulțumit, de unde au plecat aceste lucruri și chiar dacă, să zicem, cariera nu mai este acum în prim plan, puteți să manifestați anumite abilități sau anumite plăceri, pasiuni, chiar și în acest punct al vieții voastre, da? Cine spune că nu vă puteți apuca de ceva nou, indiferent de vârsta pe care o aveți. Totodată, pentru cei dintre voi care vă aflați în câmpul muncii și prosperați în acest sens, așa cum am zis, pot apărea anumite discuții legate de timpul pe care reușiți să-l alocați familiei. Poate că în ultima perioadă ați tot oscilat între timpul petrecut la muncă și timpul petrecut acasă și cumva s-a format un dezechilibru. Așadar, acesta este un moment bun în care să reflectați asupra acestui fapt, să vedeți cum puteți echilibra lucrurile dacă este cazul. Pot apărea anumite reproșuri, anumite discuții, da, în sânul familiei voastre, dar totodată acestea pot duce către niște transformări profunde, atât în modul în care percepeți ideea de, să zic, cerc social, anturaj, cât și felul în care vă raportați și vă simțiți până la urmă în segmentul profesional. Deci ceea ce se va întâmpla la nivel familial se va răsfrânge ulterior și în aceste două planuri menționate adineauri. V-aș sfătui să aveți grijă la modul în care comunicați, deoarece pe data de 8 ianuarie și până pe 28, Mercur se va muta din Săgetător în Capricorn, în semnul opus vouă, iar acest lucru poate face ca felul în care comunicați să nu fie tocmai pe înțelesul celor din jur, pentru că tendința voastră este de a pune emoție în ceea ce spuneți, da? Și
Mercur în Capricorn este destul de rațional, de pragmatic, de tranșant chiar și limitativ în discuție. Așa că energia pe care o generează vă poate restricționa într-o formă sau alta din punct de vedere emoțional. Dar nu vă descurajați, încercați să vă structurați mai bine discursul sau ceea ce aveți de comunicat celor din jurul vostru, astfel încât să îi faceți să înțeleagă ce anume vă nemulțumește și ce ați dori să schimbați. Totodată, pe data de 6 ianuarie și până pe 24 februarie, Marte va retrograda în semnul vostru zodiacal, da? Va trece din Leu în Rac. Și în acest interval de timp, din nou, partea de acțiune este supusă unor evenimente cu încărcătură emoțională, pentru că Marte, planeta acțiunii, planeta ambiției, a determinării, a impulsului, se va afla în semnul vostru care guvernează căminul, familia, ideea de stabilitate, de liniște și fiind și în mers aparent retrograd, da, își încetinește, cumva energia sa este mai focusată în zona aceasta. Așadar, ne vom gândi mai mult la ce să facem ca lucrurile să stea mai bine la nivel personal. Deci o perioadă încărcată cu destul de multe energii și pentru voi, dragilor. La final de lună, nodurile lunare, axa nodurilor lunare își schimbă semnele zodiacale, da? Trece din cele două semne cardinale, Berbec și Balanță, în două semne mutabile, Fecioară și Pești. Ei bine, acest lucru vă va influența și pe voi la nivel de, în primă fază, la nivel de comunicare. Veți dori să înțelegeți mai bine ce anume doriți să realizați mai clar în zona aceasta a studiilor, a chestiunilor, nu știu, poate vă apucați să citiți mai mult sau să urmăriți mai multe podcasturi legate de un subiect care este de interes pentru voi. Indiferent despre ce este vorba, veți fi ceva mai deschiși către zona aceasta de cunoaștere și de aprofundare. Totodată, spre finalul lunii și Marte își reia mersul direct, iar acest lucru va simplifica cumva zona de acțiune, de determinare. Sunteți încurajați chiar să vă manifestați din punct de vedere creativ, acolo unde știți că aveți anumite abilități, este bine să le exteriorizați. Dacă aveți un talent sau un hobby, să-l exploatați, să-l aduceți așa în prim plan în viața voastră, pentru că veți avea multiple beneficii de pe urma sa. Așadar, dragii mei, o lună interesantă așa de început de an pentru voi, încărcată și cu emoții, încărcată și cu acest spirit de acțiune cumva nespecific vouă, dar de care aveți mare nevoie și un moment bun în care să demarați acele lucruri pe care vi le doriți. Bun, dragilor, acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic. Așa cum v-am obișnuit, am să extrag și câteva mesaje de la cărțile Oracol și de această dată am ales cărțile care ne vorbesc despre scopul nostru, pentru că fiind început de an avem nevoie cu toții așa de o ghidare mai clară. Așadar, haideți să vedem ce mesaj sau ce mesaje au aceste carduri pentru toți cei dintre voi care aveți legătură cu energia zodiac în luna ianuarie. Au ieșit două carduri. Wow, ce frumos! Apropo că vorbeam de creativitate, a ieșit artistul. Da? Poate printre voi există mulți artiști. A te angaja în activități artistice este benefic atât pentru cariera ta, cât și pentru toate celelalte segmente din viața ta. Iată cât de frumos vine acest mesaj în completarea a ceea ce am spus mai devreme legat de abilități, talente, creativitate, da? Ați văzut? Ce frumos! Wow, iar cel de-al doilea mesaj vă spune că sunteți pe calea cea dreaptă, pe drumul cel bun. Continuă să faci ceea ce faci pentru că funcționează. Chiar dacă unii dintre voi vedeți sau nu că ceea ce faceți funcționează,
perseverența este cheia succesului, deci nu abandonați ceea ce faceți, dragii mei. Acestea sunt și mesajele cărților oracol pentru voi. În speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna ianuarie să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare. Pa, pa!